Consilierii județeni Băcăuani au aprobat în unanimitate atribuirea licențelor de traseu pentru efectuarea serviciului public de persoane prin curse regulate speciale pe două trasee județene. Este vorba despre traseele Ghimeș-Comănești și Hăghiac-Onești. Odată cu aceste rute au fost aprobate și graficele de transport. Astfel, cei care vor circula pe traseul Ghimeș-Comănești vor avea zilnic la dispoziție trei curse cu plecare de la orele 8:30, 17:20 și 1:10 din Comănești. Pe traseul Hăghiac-Onești vor circula patru curse cu plecare de la orele 7:45, 14:55, 15:45 și 23:45 din Onești. Licențele de transport sunt valabile până la data de 31 martie 2015 pentru traseul Ghimeș-Comănești și respectiv până la data de 31 decembrie 2014 pentru traseul Hăghiac-Onești.